Ce avem noi aici? Bine v-am regăsit, prieteni. Probabil vă întrebați ce se află în gentuța aceasta mică. Am făcut și o postare pe YouTube în care v-am pus să răspundeți la întrebarea ce credeți că se află aici. Ei bine, astăzi vă spun, dacă tot pescuim la ultralight, avem nevoie și de un rucsac ultralight. Exact, aici este un rucsac, în gentuța aceasta atât de micuță. Este un rucsac de la Waterfly, așa se numește firma. Un rucsac impermeabil, o să vă arăt imediat cum se desface și toate calitățile lui, da? Inițial vine așa ca o gentuță, după care îl desfacem, așa. Trebuie să vă spun că rucsacul acesta este impermeabil, waterproof, cum ar veni. Ei au mai multe culori, eu am ales kaki, culoarea verde, și are multe compartimente și în interior. De ce este important, mă veți întreba, acest rucsac? Pentru că este un rucsac ultralight, foarte ușor. Deci asta ne interesează, ca tot echipamentul nostru când pescuim la ultralight să fie extrem de ușor. Și asta vreau să vă prezint astăzi, un rucsac extrem de ușor pe care îl puteți lua cu voi nu numai la pescuit, oriunde vă duceți la munte, undeva e bine să-l aveți la voi în cazul în care doriți să faceți vreo drumeție rapidă. Ați văzut cât de mic se face, ca o gentuță micuță așa, și aveți la voi un rucsac în permanență. Trebuie să vă spun că fermoarele sunt foarte rezistente și haideți să vă arăt și în interior, da? Așa arată, aveți aici un compartiment, primul compartiment, aici pe spatele rucsacului, după care mai urmează tot aici încă două compartimente mici, aveți 1, 2 micuțe imediat după acesta mare de aici. Compartimentul principal, acest rucsac are 20 sau 25 de litri capacitate, după care mai vine un buzunar aici pe față, în interior, în partea aceasta, încă un buzunar. Și avem și aici pe fața rucsacului, avem aici sus compartiment în care putem pune ce vrem noi, trusa de pescuit sau așa, cu nălucile, și mai avem și aici jos încă un compartiment cu fermoar. Imediat. Stați că ăsta trebuie, după ce îl desface, să-l întoarceți invers așa și se mai face un buzunar aici, pentru că se pliază. O să vă arăt imediat și cum îl pliem înapoi. Așa, aici încă un buzunar cu fermoar. E foarte ușor, foarte mișto, părerea mea, adică mai ales că este waterproof. Căutam de mult un rucsac impermeabil. Aici pe laterale aveți suport pentru termos, pentru sticlă de apă pe ambele părți, și aici și aici. Așa. Catarame foarte rezistente. Da, deci foarte rezistente. Și mai aveți aici, unde aveți curelele de umeri, aici aveți și un fluier în cazul în care vă interesează să aveți un fluier dacă vă accidentați, vă rătăciți, nu știu, prin pădure sau ceva. Mă rog, nu stau acum să fluier prin casă, dar ați înțeles ideea. E un rucsac pentru hiking, din câte văd, dar poate fi folosit cu succes și la pescuit. Mi se pare foarte, foarte mișto ideea în sine, că e foarte ușor. Și pe mine chiar mă interesează lucrul acesta, fiind atât de ușor. Mă interesează ca și greutatea lui să nu fie prea mare, pentru că dacă începem apoi și îl umplem cu tot felul de chestii de pescuit, mai știu, o sticlă de apă, încă ceva, se adună și devine destul de greu. Că până acum cred că am luat vreo 3 rucsacuri, cel puțin. Și la cele mai groase, mai solide, ca să zic, deși și acesta este foarte solid, doar că e făcut dintr-un material din nylon ceva, ca să fie impermeabil, da? Celelalte devin foarte grele după ce începem și le umplem cu ceva. Mai aveți aici pentru căști. Aveți aici ca să puteți să scoateți firul de la căști, în mod normal dacă ați avea căști, dacă nu, puteți pune în interiorul rucsacului baterie externă. Haideți să mă dau mai în spate un pic. Puteți pune aici bateria externă dacă vreți să vă încărcați telefonul din mers sau așa, scoateți pe aici cablu USB prin suportul acesta de la căști, scoateți cablul pe aici și vă puteți încărca telefonul și îl țineți, nu știu, ori în buzunar, ori în alt buzunar al rucsacului. Mi se pare foarte tare ideea și mie chiar îmi place.
Și am zis să vi-l prezint și vouă, să vă las și link în descriere cu acest rucsac Outdoor Industry și se spune că la fiecare rucsac cumpărat înseamnă un copac plantat, un nou copac plantat. Deci au mișcarea asta cum ar veni, dacă le cumperi un rucsac de la ei, ei vor planta un copac. Foarte tare, foarte prietenoși cu mediul, ca să zic așa. Așa par cei de la Waterfly. Și mie chiar îmi place. O să vă las link în descriere, v-am zis, fermoarele sunt foarte rezistente. V-am arătat și buzunarele de la el, buzunar aici, pentru sticle în ambele părți, da, pentru bidonul cu apă sau așa. Și repet, e foarte ușor, adică e ca un fulg. Și haideți să vă arăt și cum îl strângem, da? Îl strângem de aici, de la buzunarul de jos, acesta de pe față, îl desfacem, așa, după care îl întoarcem invers, buzunarul acesta, da? Îl întoarcem invers și apoi, cum ar veni, înfoliem rucsacul în buzunarul acesta, așa, și vă arăt imediat. Se strânge foarte ușor, deci așa, și îl băgăm aici înăuntru, cum ar veni. Îl băgăm înăuntru, după care închidem fermoarul și devine iar o gentuță foarte mică. Deci mie mi s-a părut tare ideea asta, pentru că dacă vrei să pleci undeva, chiar și la munte sau așa, și nu știu, vă luați stroller după voi sau ceva, puteți avea rucsacul ăsta pus foarte mic, da? Se strânge în gentuța asta și așa arată strâns. Mie chiar îmi place ideea, mi se pare foarte tare și nu costă nicio avere, e destul de ieftin. O să vă pun link în descriere și tot ce trebuie la el. Foarte mișto. Dacă vă place, lăsați un like acolo.